Azi avem o nouă colecție de la Lidl cu Harry Potter. Și noi o să le desfacem pe toate, că am primit de la Lidl și plicul. Dar n-am găsit tenul. Nu-i nimic. O să mai căutăm. Da. Așa. În Lidl. Și haide să te desfacem. Deci astăzi am cumpărat albumul de la Lidl. Da, că l-am găsit. Și am adăugat toate figurinele care le colecționasem deja. Da, și noi l-avem pe Harry Potter, Ion, Hermione, George, Ginny, Neville. Așa, Neville. Cedric, ăsta nu mai știu. Ăla e... Hai că și eu am uitat cum îl cheamă. Stai că l-o scot. Ia. Dă-mi-l să se citesc de pe spate. Ah, e Hagrid. Hagrid? Ok. Îl avem pe Quirrell, avem pisicuța, Dobby și Queenie, nu? Quirrell, Dobby, șmecherilă și Queenie. Gata! Șmecherilă și Queenie. Da. Ok. Haide, și astăzi am mai luat un rând de plicuri cu noi personaje. Poftim. Da, și l-avem pe Harry Potter și pe Meheperior. Și haideți să vedem cine scapă. Stai un pic să-ți dau asta, să o punem de desubt aici și să vedem pe cine mai găsim. Deci e tot pisicuță. Zici tu că e tot pisicuță după culoare? S-ar putea, dăm să voi. Da, pe e pisicuță. Ah, ok, pisicuța o avem deja. O dăm la o parte. O lăsăm deoparte. Ok. Alt plic. Ia, dar domnul nu scapă altceva. E tot pisicuța. Tot pisicuța să fie? Da, bă! Wow, câte pisici avem acum. Bă, tot o pisicuță. Tot o pisicuță, ok, o dăm deoparte. Următorul plic. Următorul plic. Da, vreți să vă zic ceva? Da. Pe spatele cății lui care e bumnița. Nu, cred că e tot Queenie. Da, e tot Queenie. E tot Queenie. Ia dă să vedem. Cine e? E Queenie? Da. Dăm voie să te ajut. Uite, Queenie. Ok, este Queenie. Nu ne trebuie Queenie. O avem și pe Queenie. O altă dublură. Altă dublură. Uite, ia priviți. Da, așa e metodologia de construcție a figurinelor. Da. Asta e desfăcută. Nu e desfăcută, s-a agățat un pic când am adus-o ia, acasă. Ia, cred că e altcineva. Să sperăm că e cineva pe care nu avem, ia. Dă-mi voie să te ajut. Okay. Ia uite cine e. Wow, din este Snape. Da, că wow. E din Animalele Fantastice. Îi dai lui tati să desfacă... Da. Unde e locul? Uite aici, că aici e păiul. Ok, vezi ce poziție are, ce număr. Uite aici. Păi da, vezi ce număr are pe spate și caută-i poziția în catalog. Dar nu știu, uite. Păi uite. Cât ai? Avem și numărul 14, Snape. Snape și are 14. 14, da. 14, 1 și 4? Da. Că e 1 și 4. Uite aici. Haide să o facem. Fă figurina, prima oară. Așa. Ia că poate fac altfel. Ia să vedem. Băgăm asta. La căpușor. Așa, ca să-i țin. Îi punem asta așa. Pentru corp, da. Îi țin corpul. Ok. Și acum punem asta. Da. Și acum întoarcem și punem un de ăsta. Ușor. Nu ne grăbim. Asta în spate. Asta. O să-i în față. De să vedem. Ok. Tu să o văd și pe cealaltă. Asta e în spate. Aia e simplă? Ok. Aia e în față atunci, cu buzunarele. Nu, no, cealaltă care o pui acum e cu buzunare. Aia e în partea din față, da. Și acum punem asta. Wow. Cute-ai! Cât de cute-ai! Iată, bă! Dă-mi voi un pic ca să iată mă sigur că ai prins-o bine. Uite, o arătăm cum arată.
Cât de frumusică e? Ia și de cute ai. Iată cute. Aceasta e poezia numărul 14, Snape. Snape aici. O punem în catalog. Aici. Iupi! Am mai completat un loc în catalog. Da, cu Snape. Da. Poți? 1 și 4. Da, la 1 și 4. Poți? Da, da, da. Da. Gata, ai putut, ai văzut? Următorul pliculeț. Da, ce e? Tot, sperăm să fie cineva care nu-l avem. Pinguin! Pinguinul? Wow, nu pot să cred! Da, ai și pinguinul! Yeee! Yeah, avem pinguinul! Da, dar nu-l avem! Da, da! Uite-l! Sigur! El scoate tati imediat. Da, în toc! Aici e! Aici e și pinguinul. Mm-hmm. Dar cea de doi, știi? Te dorm degețelele de la astea? Da! Ok. Că știi că de dor. Știi asta? E pinguinul, îl cheamă Niffler. Niffler. Niffler! Și poziția 25 în catalog. Catalog. Adică la tine, în album acolo. Album? Da, sau cum se cheamă, da, în cutie. Da. Nu, în poziția 25 aici. Da, aici adică. Nu mă ce-i prin nimic. Păi, trebuie să ne uităm. A, nu-i bine nimic! Nu, în partea de sus îi prinzi mânuțele, stai. Prima oară trebuie să-i prinzi mânuțele în partea de sus, așa. Și după aia prinzi spatele. Vrei să te ajut? Da. Dă-o la mine, să le prind eu. Aici o să stea pinguinul. Doar m-am udat puțin de acolo, de la balcon. M-am șters. Poftim, uite, acesta este pinguinul. Da, l-arăți la cameră? L-arăți la cameră prima oară ca să-l vadă toți copiii? Și pe spate? Ia, arată-le și pe spate cum scrie Niffler. Niffler. Poziția 25. Așa e altcineva de la Animalele Fantastice. Ok, pune-l la locul lui. Și altcineva... Am mai completat încă o poziție. Wow! Wow! Ok, următorul plic. Avem un plicul. Avem pe Queenie și pe... Nu, e tot Queenie! Nu, e Queenie! Dă-o la o... Din nou Queenie, nu pot să cred. Ia pleacă. Poftim, următorul pliculeț. Ia! Wow! Bă, da, doar eu. Și pisicile și Queenie. Avem... Haide, mă! Gata! Ușoar! Ia, că este el cineva! Ia să vedem cine George! E. George! Este George? Cine? Dă-mi voie să mă uit. Dacă este, da, George este. Îl avem, da, pe George, nu-i așa? Da. Ok. E la picior. Următoarea figurină. E la picior tău, George. Da. Ia, dă-le și pe dă-mi voie să iau și cu vostea, da. Următoarea este... Neville! Și da, pe Neville îl avem! Nu se poate așa ceva! Ha, în seara asta m-a gădonat o grămadă de dubluri! Ia! Cine e? Că următorul! E Dumbledore! Să fie Dumbledore, zici tu? Cine e? Ia să-l vedem! Este Newt! Newt! Ok, o, pe Newt nu-l avem? Nu. Deci, ok, ți-l scoate facem. Tati să-l face. Ok. Și l-o face. Haideți să-l facem acum și pe Newt. Newt. Poftim, da, ți-l-a desfăcut tati. Haideți să-l facem. Ok. Eu m-am speriat să-l fac eu altfel pe Newt. Să-i bag... după ce îi bag asta... Așa. Bag asta, îi bag asta. Că... Cred că e mai ușor să-i prinzi partea de jos a corpului, ăla care susține corpul, prima dată și apoi partea din spate la cap. Poți să fac așa? Așa e? Cred că da. Tu știi mai bine ca mine, în general, tu le faci pe toate. Și acum punem așa. Iată, da, cât de cute, iată! Cât de cute e, da. Și acum facem și corpul. Așa. Asta în față.
Dacă e partea din față? Da, e. E partea cu buzunarele? Da. Ok. Atunci vine în față. Poți să treci de tati. Pe ăsta l-aveai sau nu? Nu. Nu l-aveam. Nici pe ăsta, nici pe ăsta. Nici cărtița nu aveai. Am înțeles. Da, tenul nu l-avem. Ce mai? Avem una. Cumpărăm. Trenul trebuie să-l cumpărăm. Dar de fapt trenul trebuie să-l găsim. Trebuie să-l găsim ca să-l cumpărăm. Să vedem la ce Lidl îl găsim, unde l-are. Cred că la mare. La Lidl mare. Ce ține e Newt? Newt. Poziția 22. 22 care e? Ok. Păi care e? 2-2. 2-2. Ăsta. Ok. Și ăsta e la el. Și ăsta e ultimul pliculeț pe care îl mai avem. Al 10-lea. Al 10-lea. Nu, cred că e Dumbledore. Să sperăm că e Dumbledore. Îl așteptăm de foarte mult timp pe Dumbledore. Cine este? Cedric? Ok, îl avem pe Cedric. Noi nimic. Știi ce putem face? Hai că să vedem câte poziții. Eu am o idee. Dacă nu sunt desfăcute, cine are dubluri, din ce nu avem noi, putem face schimb, dacă sunt din Constanța. Ce zici? Da. Da, și eu sunt de acord. Și noi dăm dublurile desfăcute din carton și... Da, ăla adică. Acceptăm dubluri, dar trebuie să vedem câte poziții ne mai lipsesc și cine sunt în pozițiile. Uite, mai ne trebuie Dumbledore. Da, doamna profesoară ne trebuie. Da, Fleur ne trebuie, da. Bufnița ne trebuie. Nu mai știu. Fred. Ăsta. Fred ne trebuie. Ăsta. Ia să vedem cine e acolo. E Bela. Stai jos, tati. Ne mai trebuie câțiva Floyd, Dumbledore, ăsta. Doamna profesoară. Da. Dumbledore tânăr. Bunnița. Ne trebuie. Young Dumbledore, da. Bellatrix ne trebuie. Cap de mort ne trebuie. Da. Voldemort. Bufnița ne trebuie. Stai, Fred ne trebuie. Stai, ăsta. Și ăsta. Okay. Și ăsta, tot. Deci, în total, câte poziții goale mai avem? Stai, că nu vreau să-i pun capul lui Neville, că i-a căzut. Ei, dai lui tate să-l prindă? Da, Adel, și îl pun înapoi la 7. Imediat. Ăsta e 7. Și o să facem schimb, că nu mai ne trebuie din ăsta care îl avem? Iubitul meu. Da. Poftim. Punem... Așa, și acum hai să numărăm câte poziții libere avem. Câte libere nu mai uite, sunt. Câte poziții ne mai trebuie să completăm? Asta. Ăla care zboară. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! 8 ne mai trebuie. Wow, înainte de asta ne mai trebuiau câte? 8. Nu, ne mai trebuiau 11 și am completat 3 și am mai rămas cu 8. Ăsta e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10! Înseamnă că avem 13 și am rămas doar cu 10? Da. Când seara asta am avut doar 3 poziții care le-am completat. Celelalte au fost dubluri. Da. Nu-i nimic. Mai cumpărăm și revenim cu un alt video. În momentul în care mai desfacem următoarele piculețe. Da. Nu-i așa? Haideți să vedem că ca să îi dăm oameni noi ca nu din ăstea. Da, dăm la schimb ce avem noi dubluri și încercăm să facem rost de celelalte dubluri. Oricum, între timp, noi o să mai cumpărăm pliculețe și o să facem filmulețe viitoare în care o să deschidem pliculețele și încercăm să completăm colecția. Bine, pa! Pa, pa, copii! Bye, copy.